Înmulțirea trandafirilor prin butășire este o metodă foarte simplă, foarte sigură, cu rezultate foarte bune. Luna august este luna cea mai bună pentru a butăși trandafirii. Se poate butăși și în luna iunie și iulie, ca de altfel și în luna septembrie și octombrie. Am aici câteva exemple. Butășire făcută în luna august anul trecut. Am câteva plante butășite în luna septembrie și câteva plante butășite în luna iunie anul acesta. O să vedem care sunt diferențele, o să vedem care sunt rezultatele la partea vegetativă și la rădăcini, care au reacționat mai bine în aceste perioade. Nici eu nu știu, o să le desfacem împreună și o să vedem care au fost rezultatele. Nu am folosit agent de înrădăcinare, nu am folosit mastic cupric pentru a izola. Butășirea la trandafiri este foarte simplă și foarte sigură dacă urmărim niște pași foarte importanți. În primul rând avem nevoie de lăstari de la trandafiri, lăstari ajunși la maturitate, de preferabil florile să fie aproape ofilite sau chiar uscate. Nu putem să butășim și nu va reuși butășirea cu lăstari care sunt în curs de creștere, în curs de dezvoltare. Acei lăstari nu au acumulat destulă energie în tulpină, energie necesară pentru a înrădăcina și pentru a crea frunze noi. Un aspect foarte important și de reținut, acești lăstari trebuie să fie recoltați de pe plante perfect sănătoase. O plantă bolnavă va da naștere la un butaș bolnav cu o foarfecă dezinfectată în prealabil, cu alcool sau cu clor. Ne alegem partea de jos a lăstarului, 25, 30, 35 de centimetri. Partea inferioară, partea de jos, este mai linificată, are mai multă energie și are mai multe rate de succes pentru a înrădăcina. În plus, cu cât este mai gros, cu atât este mai bine. Un butaș gros va genera lăstari mai groși decât un butaș subțire. În partea de jos facem o tăietură dreaptă la 4-5 mm sub acest nod. La fiecare nod este o frunză. Distanțele dintre frunze, distanțele dintre nozi se cheamă internozi. Nu contează câți internozi avem din partea de jos până în partea de sus. Sunt trandafiri care fac internozi mai scurți și internozi mai lungi. Deci nu trebuie să numărăm câți internozi avem. Tăiem frunzele, în partea de sus facem o tăietură oblică ca să ținem cont unde este partea superioară a butașului. Cu toate că codițele de la frunze sunt toate orientate în sus. Este imposibil să greșim. Tăiem toate frunzele. Putem tăia și această frunză sau putem să o lăsăm. Dacă lăsăm această frunză, o reducem foarte mult. Această frunză va fi pe plantă până când mugurile superior va începe să intre în vegetație. În momentul când se umflă, această frunză va cădea. Putem să și renunțăm la această frunză chiar de acum. Așa trebuie să arate un butaș înainte de a fi pus la înrădăcină. Trebuie să fie curat, mugurii trebuie să fie închiși, nu trebuie să fie în vegetație, trebuie să fie un mugure dormient. Dacă pe lăstarii noștri avem muguri care au intrat în vegetație, nu mai este bun pentru a fi butășit. Odată activat acel mugure, nu poate să mai creeze alți lăstari. Acest lăstar se va arde pentru că este foarte firat și deci butășirea nu va fi cu succes. Folosim un pământ de calitate. Substratul de calitate trebuie să fie pufos, nu trebuie să aibă miros și trebuie să fie de maro, preferabil maro deschis. Dacă în compoziția lui are deja material drenant sau perlit, este și mai bine. Dacă nu, putem adăuga perlit. Se găsește perlit în orice florărie, se găsește la Dedeman. Perlitul ajută foarte mult la înrădăcinarea plantelor, la butășirea trandafirilor. Dacă avem posibilitatea, este foarte bine să punem în compoziția substratului și puțin perlit.
Nu trebuie să exagerăm cu acest perlit. Este suficient 5 până la 10% în substratul pe care îl folosim. Cum trebuie să ne alegem recipientul pentru a avea o butășire cât mai eficientă. Noi nu facem butășiri în alveole, le facem acasă, facem câteva butășiri în ghivece, de preferabil mai lungi, mai adânci decât largi. Dacă nu avem acest tip de ghivece, putem folosi foarte bine și sticlele PET, sticlele de plastic. Sunt suficient de adânci și rețin suficientă umiditate. Deci noi nu ne permitem să înmulțim acasă în alveole, pentru că nu putem să creăm umiditatea și mediul care se creează în sere. Deci este bine să folosim acest tip de ghivece sau pur și simplu, cum spuneam, sticlele de plastic. Cel mai important este, dacă folosim sticlele de plastic, să facem găuri de drenaj. Găuri suficient de mari pentru a drena apa. O apă stagnantă pot să ducă la putrezirea rădăcinilor sau chiar să nu înrădăcineze butașul nostru de trandafir. Ne umplem petul cu substratul pe care l-am pregătit. Facem o gaură, un orificiu. Încercăm să ducem butașul până aproape pe fundul sticlei. Lăsăm 3-4 cm, 5 în afară, iar restul încercăm să-l introducem. Cu cât această suprafață este în contact cu umiditatea, cu atât rata de succes este mai mare. Înrădăcinarea oricum va fi în această parte. Dacă aveți posibilitatea să achiziționați agent de înrădăcinare, puteți să îl cumpărați și să-l folosiți, sau poate chiar îl aveți acasă. Pur și simplu treceți prin acești hormoni de înrădăcinare, butașul. Avem deja orificiul făcut. Deci de ce facem acel orificiu? Pentru a nu curăța acest agent de înrădăcinare. Dacă nu aveți de unde să-l achiziționați, nicio problemă, va înrădăcina la fel de bine. Introducem butașul, așezăm pământul pe lângă butaș. Dacă vrem și avem posibilitatea, putem să izolăm această parte. Eu anul trecut nu am folosit nici agent de înrădăcinare și nici mastic cupric sau orice altceva pentru a izola. Efectiv, izolăm această parte pentru a da un plus reușitei noastre, pentru a nu se dezidrata în mod exagerat butașul. Și am să vă arăt care au fost rezultatele pe care le-am obținut fără aceste două produse. Se poate folosi atât mastic cupric cumpărat, cel profesional, dar și cel făcut în casă, din aracet, oxid de cupru și puțin ulei de măsline. Dăm foarte bine tot substratul, ne asigurăm că este udat foarte bine, udăm până ce iese prin găurile de drenaj. Pentru a menține o umiditate pe perioadă mai lungă de timp, putem să folosim o altă sticlă de PET pe care o punem în vârful acestui recipient. Va menține umiditate. Putem să deschidem din când în când dopul și să mai udăm, sau pur și simplu să ridicăm petul, udăm și îl punem la loc. Dacă folosim acest sistem de mediu închis pentru a menține umiditatea, trebuie să ținem cont că acele frunze se vor dezvolta într-un alt mediu decât cel din exterior. Momentul când se fac frunze, momentul când se văd frunzele prin această sticlă, desfacem dopul, lăsăm 2-3 zile ca mediul din interior să se amestece cu aerul din exterior, deci să nu fie două medii diferite pentru tinerele frunze. Lăsăm 2-3 zile cu dopul desfăcut, după care putem să eliminăm această sticlă.
Dacă facem toamna târziu această butășire, avem grijă ca această sticlă să rămână până în primăvară, până când vor da primele frunze. Pentru că butașii făcuți toamna târziu, acești muguri nu vor ieși decât primăvara, odată cu temperaturile mai pozitive. În toată această perioadă, toamna târziu, pe perioada de iarnă și până în primăvară, acest butaș va înrădăcina, va crea rădăcini și va porni în primăvară cu frunze. Deci nu vă speriați dacă le butășiți toamna târziu și nu veți vedea muguri. Este ceva foarte normal. Butășire făcută anul trecut în luna august, deci are un an de zile, deja planta este structurată, a avut deja un rând de flori. Dacă făceam niște tăieri, aș fi avut și al doilea rând de flori. Butași făcuți anul trecut în toamnă, prin luna septembrie-octombrie, și butași făcuți acum 2 luni de zile. Mirare a făcut și o floare, dar după cum vedeți, lăstarul care a generat această floare este destul de subțire. Va trebui să mai treacă un an de zile, să fie la fel de planta să fie la fel de viguroasă și de sănătoasă și de puternică, are nevoie de un an de zile. Deci, dacă vedeți primele frunzulițe, dacă vedeți cumva o floare, nu înseamnă că este pregătită să fie pusă în grădină. Lăsați un an de zile în aceste recipiente, aveți grijă să nu le lipsească apa, pentru că rădăcinile nu sunt dezvoltate suficient. Și acești doi butași au fost puși la rădăcinat acum 2 luni de zile, deci în luna iunie. O să desfacem unul dintre acești butași, care este în ghiveci, unul din sticlă, și să vedem cel care a fost înrădăcinat acum un an de zile, să vedem cât de puternice sunt rădăcinile, cât de dezvoltate. Dacă este pregătită, după un an de zile să fie dusă în grădină. Începem cu aceste 2 plante, făcute acum 2 luni de zile, în luna iunie. Am să tai recipientele pentru a lăsa întregi rădăcinile, pentru a ne da seama cât de bine au înrădăcinat. Dacă aș întoarce ghiveciul sau recipientul cu fundul în sus, e posibil ca tinerele rădăcini să se rupă și să nu vedem care a fost rădăcinarea de fapt a plantei. Acum am să schimb cadrul și am să vă arăt cum sunt aceste rădăcini. Încep să se vadă câteva firicele de la rădăcini. Cred că sunt rădăcinile plantei. De multe ori am găsit și ierburi, să nu fim duși în eroare, pentru că rădăcinile la ierburi nu ne ajută cu nimic. Ne pot duce în eroare ca și cum ar fi rădăcinile de la trandafir. Acum le desfacem și vedem ce este înăuntru, care sunt rădăcinile și în ce situație se află. Arată destul de bine rădăcinile. Cum spuneam, nu sunt pregătite pentru a fi duse în grădină. Este mai bine să le mai ținem un an de zile, să devină rădăcini structurate. În felul acesta, butașul nostru va avea o rată de succes mult mai mare, trecerea de la ghiveci în grădină. Cu toate că acum este foarte cald, nu putem să facem această transplantare din ghiveci în grădină. Se poate pune în toamnă, dar cel mai bine ar fi să le punem în primăvară. Mai așteptăm până în primăvară, nu este așa de mult. Important este că înrădăcinarea a fost făcută. Deci acest butaș este făcut în luna iunie, deci acum 2 luni de zile. Acesta tot acum 2 luni de zile. Să vedem dacă se prezintă și el la fel. Cu riscul de a mai repeta, nu am folosit la acești butași agent de înrădăcinare, ca de altfel nici mastic cicatrizant. Să vedem și acesta
ce rădăcini are, cât sunt de mari. Am să încerc să îl scot foarte ușor. Și acesta este plin de rădăcini. Din păcate, acești doi butași, cred că i-am stricat. A fost doar un experiment. Văd că experimentul a fost un succes. Chiar și fără agent de înrădăcinare, butașii au înrădăcinat, au prins foarte bine. Vedem ce surpriză ne rezervă acest butaș, care este dezvoltat mult mai bine, are mult mai multe frunze, a făcut o grămadă de flori. Să vedem cum stau rădăcinile la acest butaș făcut de un an de zile. Să vedem dacă este vreo diferență, dacă ar fi pregătit după un an de zile să fie pus în grădină. Sau va trebui să-l mai ținem în ghiveci. Ca de altfel, voi încerca să nu stric rădăcinile ca să avem o idee cât mai clară. Dacă aș scoate din ghiveci în acest mod, cu siguranță rădăcinile se vor rupe. Sunt rădăcini firave, sunt la început de viață aceste rădăcini. Ați văzut culoare, este culoare albă, sunt ca și gheața acum, se crapă imediat se strică. După cum mă așteptam, după un an de zile, rădăcinile aproape au umplut ghiveciul. Am să vă arăt acum mai de aproape. Deci se vede cum deja rădăcinile au ajuns la partea ghiveciului și au început deja să se întoarcă. Eu zic că această plantă, după un an de zile, poate fi pusă în grădină. Cei care ați avut răbdare să vă urmăriți până în acest moment, vă dau o informație foarte importantă. Nu încercați să înrădăcinați orice fel de butaș, de trandafir, orice fel de plantă în cartofi, în roșie, în banană și cu tot felul de invenții. Va fi o dezamăgire pentru voi pentru că nu va fi o reușită. Acesta este modul cel mai sigur și cel mai eficient. Credeți-mă, în nicio pepinieră din lume nu se folosește nici cartoful, nici aspirina și niciun fel de alte invenții. Cel mai profesional canal cu cele mai bune informații pe care le-am văzut eu în România este Grădina lui Dan și îl salut cu această ocazie pe domnul Dan de la canalul YouTube Grădina lui Dan. Face lucruri extraordinare, profesionale și are rezultate foarte, foarte bune. Cei care aveți ocazia și cei care vreți să înmulțiți plante, intrați pe acest canal, pe Grădina lui Dan de pe YouTube și nu veți pierde. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!